Salut! Așa arată în dom. Ați vrut mai mult să vedeți, vă arăt. E folosit pe post de solar, care din martie până în noiembrie, acum vedem în ianuarie, mai este un pic de salată, trebuie să caut un soi de iarnă. Funcționează fără nicio problemă. Are raza de 3,6 metri și suprafață de aproximativ 40 de metri pătrați. E făcut din lețuri de 6x3, din rămășițe de lemn. Conectorii sunt așa. Sunt dintr-o bucată de țeavă, efectiv tăiat o felie din țeavă, iar traversele sunt conectate cu bandă perforată, platbandă de montaj, de fapt, și cu două șuruburi. E îndoită prin țeavă, pur și simplu, fără niciun moft sau chestie specială. Structura e elastică, se auto-așează într-un final. Mai trebuie împinsă, dar ajunge în forma care trebuie când se închide. Iar când se închide e extrem de puternică. Eu am 100 de kg și pot să o călăresc fără nici cea mică jenă. Și nu se mișcă din loc, nu se clintește. La calitatea asta proastă a lemnului și la cât e de subțire, mă așteptam să cad prin ea. Nu se întâmplă. Sunt 4 geamuri jos care se deschid în exterior, acționate electric cu niște actuatoare de antene de satelit. Și mai este cel de sus din mijloc, unul din cele 5. În curând vor fi 2, care tot așa acționat electric. Aici e nou mecanism. Va fi un mecanism ca de umbrela, aș vrea să deschid 2 deodată, pentru a avea o tragere mai bună. Sistemul, datorită geometriei domului și a modului în care se formează curenții de aer prin el, are o tragere naturală foarte bună, nu necesită ventilare mecanică, pur și simplu ajunge să se deschidă geamurile. Cam atât. Dacă aveți întrebări, vă stau la dispoziție. Și am încercat să-l acopăr cu folie în prima fază, dar e destul de dificil din cauza formei, folia fiind în niște dimensiuni ciudate. Trebuie tăiat mult, se pierde destul de mult sau se pliază, tot se pierde. Dar din cauza muchilor lemnului și a vântului și mai ales a încărcărilor la zăpadă se rupe folia. Solicitarea mecanică e prea mare, așa că policarbonatul rămâne cam singura variantă fezabilă. Am ales special dimensiunile astea de 3,6 metri în rază, astfel încât la tăierea din placa de policarbonat sau de orice alt placaj, Tego, fil, ziceți cum vreți, OSB, nu contează, dimensiunile tipice sunt cam aceleași, pierderile să fie minime și totuși triunghiile să rămână întregi. Am făcut la un dat o prostie, ca să tot vorbim și de greșeli, în care am îmbinat cu un profil policarbonatul, dar flexează foarte urât și nu are nicio ținută, nu recomand chestia asta. Dacă se calculează prețul îmbinării, șina asta de îmbinare e destul de scumpă, numai suprapunerea plăcilor ei nu este suficientă. Pierderea de material tot atâta costă dacă se aruncă o bucată dintr-o placă. Deci, dacă faceți chestia asta, tăiați bucăți întregi, se suprapun, trebuie suprapus, aici se vede din interior spre exterior. E foarte frig afară, n-am să ies să vă explic de afară. Se pun triunghiurile cu vârfurile în sus, cele cu vârfurile în sus vin peste ca o țiglă, ca o suprapunere în țiglă. Pe aia am prins un holșurubur, pur și simplu. Nici o problemă. Lemnul, vedeți, rezistă impecabil, după atâta timp, deja e de 3 ani în dom, nu știu dacă se vede, se începe să se vadă aici, așa. Și lemnul e uscat, nu are nicio problemă, nu putrezit, nu nimic. În mijloc e 1 metru cub de apă, care încă n-a reușit să înghețe și am avut temperaturi extreme de minus 16. Bine, acum e golită instalația de apă pe măsură de precauție oricum. Sunt electrovalvele de irigare, un filtru care e de jos și pe aia simplu țevi și bandă de picurare în toate straturile.
Astfel încât pe timpul exploatării agricole există folie neagră la sol, instalație de picurare, este de lucru o zi pe săptămână pentru întreținerea solară. Și s-a produs, aici au încăput 80 de fire de roșii, 100 de fire de ardei și două rânduri de astea de salată și alte chestii care s-au alternat. Micul duș pe timp de vară, încă nu mi-am terminat baia. Ca și greșeli, recomand ridicarea de la sol, măcar cu jumătate de metru, o să mă rotesc așa mai repede pe aici, bun? Pentru că în partea asta de jos înclinarea este destul de abruptă și e foarte greu de lucrat. Asta dacă se vrea pe post de solar. Pe post de unitate de locuit aș înălța jumătate de metru sau chiar 80 de centimetri de la sol cu un zid perfect vertical, astfel încât nivelul meselor, dulapurilor, a suprafețelor de lucru să fie chiar la partea de flexare a domnului, să zic așa. Da? Mobilierul e mai ușor de construit atunci. Nu recomand să se facă domul cu etaj sau să se compartimenteze pentru că se strică convecția naturală care apare în interiorul domului. Și ca și spațiu de locuit, eu intenționez să construiesc două unități de genul ăsta. Sunt mari, 40 de metri pătrați, rezultat o suprafață totală de 80 de metri pătrați locuibile, care e mai mult decât necesar pentru 2 oameni. Și se păstrează calitățile energetice ale domului. Dacă se secționează suprafața, se compartimentează, se divide, nu mai apare fenomenul de convecție naturală. Aerul circulă normal, se prelinge pe pereți, face o circulație naturală, dacă forma e lăsată liberă. Probleme... Aș renunța la sistemul de conectori și aș merge pe sistemul de Good Karma. E un binare doar de tâmplărie. Găsiți un calculator online pe site-ul acidom.ru, să scriu link în descriere, unde băieții pun toate calculele de realizare. Conectorii în timp pot ceda, ceea ce nu e chiar foarte plăcut. Dacă se renunță doar la conector și se îmbină cap în cap 6 elemente care sunt și structurale, practic toate forțele ajung să se întâlnească aici, forța descendentă de aici, forța de aici, de aici. Dacă aici facem un arigi de cuie, toată rezistența se duce pe apa sâmbete și nu are niciun rost. Dacă în schimb se fac triunghiuri independente care se unesc pe lateral, e total altă treabă din punct de vedere a rezistenței structurale și se scapă de conector, care în timp poate rugini, ceda, se poate turti și eu știu. Plus că complică mult procesul de asamblare și de creere. Tot la greșeli, v-aș propune să nu faceți ca mine, să construiți mai întâi domul să vedeți dacă merge și după aia să faceți picioarele. La mine bolțarii i-am introdus după ce am terminat domul de asamblat tot domul și a fost un pic cam complicat. Nu e imposibil, dar complicat. Da, și dacă e în pantă terenul ca la mine, puneți-l drept. Nu-l puneți în planul pantei, pentru că o să aveți tot felul de ciudățenii după aia la săpa și la cum curge apa prin straturi și pe lângă straturi. Bun. Cam asta a fost momentan. Dacă aveți întrebări, vă stau la dispoziție. Succes!